Bun găsit aici la o nouă ediție a dezbaterilor Istoria. Vorbim despre tot ceea ce se întâmplă în lume, în trecutul mai puțin, mai mult sau mai puțin îndepărtat, în prezent, pentru că asistăm la schimbări istorice cu adevărat și nu este un cuvânt prea mare. Vestea bună este că Istoria, revista Istoria, este pe piață, puteți să mergeți să o luați. Este vorba despre un personaj care a schimbat mult în istoria europeană, regele Sobieski al Poloniei, dar care a devenit și patrimoniu al conștiinței naționale românești. Știe toată lumea povestea lui Sobieski și românii, în ce mod a ajuns Sobieski să facă parte din această istorie și ce influență a avut, citiți în revista Istoria. Marile personaje schimbă istoria sau încearcă să o schimbe așa cum încearcă să înțeleagă lumea. Și vedem asta în ziua de azi, când președinții puternici ai lumii intră în dispute, chiar dacă sunt aliați. Vorbim aici despre scandalul dintre Franța și Statele Unite ale Americii, când doi președinți, Biden și Macron, au ajuns să uite unii la alții cu ochi deloc prietenoși, pentru că Statele Unite au reușit să ia un contract extrem de important în urma unui acord strategic, astfel încât Franța a rămas fără câteva zeci de miliarde de euro. Dar asta nu e tot. Furia franceză și-a spus cuvântul, ambasadorul Franței a fost retras și lucrurile păreau că merg într-o direcție total nepotrivită prin declarații extrem de acide ale înalților demnitari francezi la adresa Statelor Unite ale Americii, aliatul american din NATO. Așa încât o convorbire telefonică între cei doi de 30 de minute a venit să mai aplaneze tensiunile. Care este situația adevărată și cât de mult vor reuși cei doi președinți să mai calmeze lucrurile după această explozie de furie a Franței la adresa Statelor Unite? Ce se întâmplă pe scena mondială și care vor fi efectele acestui acord pe care Statele Unite, Marea Britanie și Australia l-au dus la îndeplinire și care vor fi efectele în Europa, acolo unde Macron s-a lansat în această cursă pentru obținerea autonomiei strategice și a armatei europene. Discutăm cu domnul Cristian Diaconescu, fost ministru de externe. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc pentru prezență. De asemenea, profesorul Iulian Chifu alături de noi. Bună ziua, bine ați venit prin intermediul internetului. Ce înseamnă între două state aliate și cu o lungă istorie, pentru că Franța nu poate să fie omisă din istoria Statelor Unite, Statuia Libertății aduce aminte întotdeauna de acest lucru, înseamnă acest gest de a retrage ambasadorul, de a schimba astfel de replici extrem de dure. Ne aducem aminte declarația ministrului de externe francez, Franța a fost înjunghiată pe la spate și cu precizarea că în urma acestei discuții ambasadorul francez Philippe Etienne a revenit sau revine la Washington. Philippe Etienne, care a fost și ambasador la București. Exact, exact, și mulți îl cunosc din timpul mandatului. Într-adevăr, și un diplomat de carieră de excepție. Într-adevăr, situația este extrem de interesantă, plecând de la un tip de problemă comercială, s-a ajuns la o problemă strategică privită din perspective foarte interesante, iar revoluția va deveni o temă față de care inclusiv statele membre ale Uniunii Europene ar urma ca la începutul lui octombrie la Consiliul European să se pronunțe. Pe scurt, au existat negocieri comerciale pentru construirea 12 submarine nucleare, dacă nu mă înșel, de către Australia, un contract semnat în 2019. Probleme au fost de la început, așa cel puțin din câte vedem din semnalele publice, în legătură cu aspecte tehnice, în ceea ce privește pierderea unor locuri de muncă, 2500 de locuri de muncă în Australia. În orice caz, la un moment dat, statul australian, Canberra, a schimbat titularul
contractului din Franța, de la Paris spre Washington și Londra. Franța a reacționat deosebit de dur. Într-adevăr, cum foarte bine menționați, foarte greu a acceptat Macron o discuție telefonică cu președintele Biden. Până la urmă s-a întâmplat. Ministrul de externe, într-adevăr, a făcut acele sublinieri pe care corect le-ați menționat. Aș mai adăuga și ce a spus ministrul apărării francez, referindu-se la cei cuprinși în acest contract, a spus foștii parteneri. Foștii parteneri, Statele Unite, Marea Britanie și Australia. Australia fiind la rândul său partener în Alianța Nord-Atlantică. Deci, din acest punct de vedere, situația este în evoluție. Sigur, au apărut semnale de tot felul, inclusiv în legătură cu nemulțumirile unor parteneri comerciali, economici, în ceea ce privește construcția unor submarine în India, în Indonezia, referitor la India. La un moment dat se pare că printr-un atac informatic au fost puse și în circulație vreo 22.000 de date, informații în legătură cu această construcție de submarine. Situația este foarte complexă. Ce ne interesează pe noi este modul în care în acest moment discutăm despre o problemă economică, un contract, sau despre un aspect care ține de parteneriatul fundamental transatlantic. Pentru că Franța nu a făcut, cel puțin în declarațiile publice, un secret din faptul că ar trebui în acest moment să regândim aspectele care țin de această autonomie europeană de apărare. Macron și-a nuanțat de-a lungul anilor tema, dacă autonomia europeană de apărare însemna să ne luăm soarta în propriile mâini, din punct de vedere al apărării, noi europenii, în relația cu anumite politici destul de controversate ale președintelui Trump, fostului președinte al Statelor Unite, după schimbarea de la Casa Albă, Emmanuel Macron și-a nuanțat și el punctul de vedere, spunând, ceea ce în mare măsură este adevărat, Uniunea Europeană trebuie să fie mult mai atentă la propriile frontiere și la crizele limitrofe. Da, circulă un tip de gândire, în sensul că Uniunea Europeană contează numai în interiorul său și nu în exterior, din punctul de vedere al relațiilor pe frontieră. Bun, este o dezbatere. Ce măsură acordul pe submarine are sau nu are legătură cu acest subiect, rămâne de văzut. Atunci, și cu asta închei, atunci când a apărut tema autonomiei europene lansată de Macron, spunea cineva din Bundestagul German, din Parlamentul German, o chestiune foarte interesantă. Ca să vedeți cum, la un moment dat, pentru cei care ne privesc și se întreabă, bun, și ce legătură are, până la urmă, un acord comercial cu o discuție strategică. La un moment dat, a apărut o discuție în comisiile de apărare, dacă nu mă înșel, din Parlamentul German, legat de declarația lui Macron, spunându-se, dacă simplificăm de ceea ce spune președintele Franței, asta înseamnă că noi, europenii, am fi chemați să ne luăm apărarea în propriile mâini. Dacă noi europenii ne luăm apărarea în propriile mâini, trebuie să ne dezvoltăm armatele. Logic, inclusiv prin achiziții, construcții, etc. Deci, Europa transmite Germaniei în acest moment că trebuie să-și dezvolte propria armată? Păi, este o discuție veche legată de armata germană, exact, care nu se ridică la standarde și la, nu pentru că nivelul la care este economia germană, evident, și da, importanța, deci, Germaniei de strategică. De aceea, reflexul acestui litigiu comercial este mult mai mare decât tematica strict a relațiilor industriale, să zicem, în ceea ce privește industria de armament. Domnule Chifu, de ce a reacționat atât de dur clasa politică franceză, cei aflați la guvernare și prin declarații foarte tăioase, numai pentru că au pierdut un acord comercial, sau este vorba de dezvoltarea unor direcții strategice pe care Macron le-a anunțat mai de mult și consideră acum că a venit timpul să le și pună în aplicare? Dosarul este mult mai complex, dar dacă esențializăm, e de neînțeles că un acord comercial poate să determine o asemenea reacție a unui stat, a unui președinte de stat, ba mai mult, antrenarea chiar a liderilor europeni într-o asemenea dispută care mergea până la ruptura transatlantică. E o chestiune care este excesivă din punctul meu de vedere.
explicabilă, dacă vreți, într-o oarecare măsură, prin perioada preelectorală a lui Emmanuel Macron și prin reacțiile care au existat în Franța. Până la urmă, nu e treaba președintelui Franței să discute un acord comercial. Pe de altă parte, dacă mergem să ne uităm în spațiul respectiv, vedem că cele trei state erau aliate într-o formulă foarte strânsă numită Five Eyes, cei cinci ochi, adică statele anglofone care schimbă inteligență, informații foarte strâns. În egală măsură, știm foarte bine că acest acord AUKUS a avut, de fapt, ca valoare de întrebuințare, faptul de a contracara retragerea din Afganistan. Iată, Australia este astăzi sub presiunea Chinei, presiune de natură comercială și strategică, cu impunerea unor taxe enorme, pentru reacții, să zicem, care altfel ar fi de bun simț, nu? Punerea sub semnul întrebării a drepturilor omului, punerea sub semnul întrebării a exploatării muncii în zona uigură, discuțiile privind funcționalitatea Chinei și sistemul intern de încălcare a drepturilor omului, inclusiv blocarea anchetei privind declanșarea pandemiei. Pe un asemenea rezultat, China a reacționat constrângând Australia și nu numai în mod direct pe relația comercială, ci și în terțe spații, respectiv în Pacific, unde China a intervenit extrem de asertiv pe toate statele insulare din zonă, care erau în mai mare măsură sau foarte mare măsură legate de Australia, cu investiții, cu preluarea dreptului de vot în adunarea generală a ONU și așa mai departe. Pe un asemenea context, Australia, fiind în dificultate, fiind un aliat al Statelor Unite, fiind parte a partenerilor strategice ai NATO, nu uitați, intervenția din Afganistan a avut această categorie a partenerilor globali, ei bine, Statele Unite au contrabalansat retragerea din Afganistan cu sprijinul pe care îl aduc Australia. Acest lucru a dat un sens și Marii Britanii, care s-a regăsit în proiectul său al Marii Britanii globale în reimplicarea în Pacific, și de aici a apărut celebrul acord. Un acord, deci, care nu e nou, care dublează quadul existent, unde este Japonia, India, Australia și Statele Unite. Apropo, astăzi este summitul foarte important, care este tet-a-tet, este primul summit cu toți cei patru președinți ai celor patru state majore. Scopul este inimicuirea Chinei, chiar dacă ne-a afirmat, iar fondul este faptul că după exerciții militare, după cooperare la nivel strategic, se intră într-o nouă epocă. De fapt, Statele Unite au făcut un transfer de tehnologie către Australia și care nu se rezumă doar la propulsia nucleară a submarinelor, faptul care le face mult mai simplu de mișcat, cu viteză mult mai mare, mai silențioase, mai greu de detectat, posibilitatea de a rămâne luni întregi sub apă și de a-și putea face operațiunile, e reprezintă și un avantaj pentru Statele Unite, care sunt în faza în care transferă această tehnologie, gândiți-vă că precedent a fost acum, cred, mai bine de 50 de ani către Marea Britanie, special pentru a întări capabilitățile militare și a se sprijini pentru a nu aduce tot greul oricărui tip de confruntare. Și Australia a fost unul dintre partenerii prinși în acest acord, dar, și asta a apărut chiar de în momentul anunțării acordului, urmează ceilalți parteneri, India, Japonia și, ghiciți ce, Franța, care vor fi parte. Că unul dintre principalele reproșuri care a dus la angajarea Uniunii Europene a fost faptul că Franța și Uniunea Europeană ar fi lăsate deoparte. Cu un subtext aici, pentru că la summitul Statele Unite, Uniunea Europeană, Uniunea Europeană a fost ceva mai reticentă în privința Chinei, a modului de abordare, mergând pe abordările tradiționale, dacă angajăm China, atunci China își va schimba drepturile omului eventual sau modul de raportare la propria populație, la dreptul de proprietate, la competiția corectă. Lucru care este evident complet fals și nu se justifică, dar această diferență de ton a făcut ca să existe imediat interpretarea că Uniunea Europeană sau Franța sunt lăsate deoparte. Ei bine, nu sunt Franța, cel puțin este pe linia următoare de transfer tehnologic. De altfel, probabil că asta a fost esența discuției de 30 de minute, discuției telefonice, care s-a soldat și cu invitarea în octombrie a președintelui Macron la Casa Albă și unde lucrurile vor fi
într-o anumită formă reechilibrate, sperăm noi. Deci e o chestiune care pleacă de la niște, de la precedente preexistente, de la înțelegeri preexistente, de la capacitatea preexistentă de a se dezvolta un asemenea acord, de la avantaje pentru parteneri cedate de către Statele Unite și de la fapt că și Franța va fi membru, vom vedea în ce măsură Uniunea Europeană va avea un angajament direct în Pacific, pentru că pentru a fi partea unui asemenea acorduri, cred că e o problemă cu legătura noastră video. Domnule ministru, este și o problemă de aceea am ajuns la acord și la regiunea Indo-Pacific ca regiune de importanță geostrategică, asupra căreia ne îndreptăm în momentul de față cu cea mai mare atenție, pentru că acolo se întâmplă bătălire viitoare. Este celebru pivot către Asia, anunțat nu de președintele Trump, ci de președintele Obama, Dar și o chestiune legată de diplomație foarte interesantă. În comunicatul care a fost dat după convorbirea telefonică de miercuri de 30 de minute, există o diferență între cele două versiuni, limba engleză și limba franceză. În limba franceză apare o nuanță în care, întrucâtva, președintele Biden recunoaște o greșeală pentru că nu i-a informat pe francezi și că i-a evitat pur și simplu de unde e și reacție. În varianta engleză ar fi fost mult mai bine dacă ar fi fost benefic dacă ar fi fost consultări, ceea ce francezi au interpretat ca în varianta franceză un fel de scuze pe care Biden le-a adresat omologului său francez. Dacă dați voie puțin, îmi cer scuze lui Diaconescu. Aici este o altă obișnuință a Franței care merge cumva avant la letră, pentru că ea a propus, după celebra moarte clinică cerebrală a NATO, această poveste a consultărilor politice în cadrul alianței, care ar urma să intre în dezbatere în viitorul concept strategic, dar nu este un fapt. Și a pornit de la nemulțumirile privind Turcia și faptul că Turcia n-a reprezentat-o, deși era aliat, nu i-a reprezentat interesele într-un terț stat în Siria. Deci e o pretenție, cred eu, excesivă ca, dincolo de acordurile de alianță din cadrul NATO, un aliat să fie obligat să-ți reprezinte interesele într-un terț spațiu, cum e, de exemplu, zona Indo-Pacifică. Deci ar trebui Statele Unite să se consulte cu Franța în zona Indo-Pacifică? Dar aici nu e vorba de a se consulta în zonă, e vorba de un contract pe care francezii l-aveau semnat, pe aici care americanii l-au luat, francezii au reproșat de ce n-ați făcut-o să ne fără să ne spuneți. Pentru că e vorba de imagine, nu e vorba de aici. Ține de Australia, ține de faptul că... Da, Australia a renunțat la contractul. Urmează să plătească faptul că a distrus un contract, dar astea sunt chestiuni de natură economică. Nu intră din cauza unui asemenea contract, nu încep să distrugi o relație strategică și, mă rog, de alianță. Aici sunt de acord. Eu mi-amintesc că, și sunt convins și Iulian poate confirma, pentru că eram colegi instituționali în acea perioadă, mi-amintesc de anii 2012-2013 până în 2014, când Franța, tot pe baza unui contract economic, gândea livrarea către Federația Rusă de această dată a unui sistem naval numit Mistral. N-am precupețit niciun efort, nici noi, nici statele din regiune, să spunem că o astfel de desfășurare, repet, era un sistem naval cu forță ofensivă. O astfel de desfășurare pune în pericol securitatea la Marea Neagră, inclusiv ale unor state era un NATO. Un sistem de debarcare. Exact. Cu mii de soldați care puteau fi lansați către țări. Nu am avut nici noi, nici alți parteneri ai noștri din Alianța Nord-Atlantică, repet, de data asta vis-a-vis de un contract cu un neprieten al NATO, ca să fiu amabil, un contract de armament, de înzestrare militară, n-am avut mare succes. Până la președintele Hollande s-a ajuns în acel moment cu demersurile. Nu s-a întâmplat nimic, nu au renunțat la contract. A apărut însă intervenția în Crimea în 2014 și atunci, prin forța împrejurărilor, în mod evident, nu s-a mai putut. Mistralul a ajuns în Egipt. Și Mistralul a ajuns în Egipt, exact.
Deci francezii, deci, până la urmă, și-au recuperat. Exact. Deci. Da, nici nu e vorba de consultare. E vorba de lipsă de reacție după ce a existat sesizarea din partea unui grup de aliați din cadrul aliant. Da, deci situația a fost foarte complicată. De fapt, la echilibrele și la modul în care... Și să vedem cât de mult contează banii unor contracte militare care oferă numai locuri de muncă, beneficii și, evident, bonusuri politice pentru că spuneați că ce treabă are, dar are treabă, pentru că Macron este conducătorul executivului francez și e normal că la semnarea unor asemenea acorduri lucrul privește direct. De obicei, când se duc în vizite, se duc și semnează președinții. Sigur, însoțiți de oameni de afaceri care semnează tot felul de acorduri. Pot să înțeleg și anumite chestiuni care țin inclusiv de idiosincrazii. Sunt departe de mine ideea de a critica acum și de a scoate în evidență negativ Franța. Nu, nici pe departe. Un partener strategic profund al României, cu absolut capacități și disponibilități în relația cu Bucureștiul extraordinare. Dar până la urmă și lumea care ne înconjoară este una destul de complicată. Îmi amintesc de data aceasta, ca să contrabalansez, ca să spun așa, un anume tip de atitudine. Îmi amintesc în 2015, când a fost criza datoriilor în Grecia. În acel moment auzeam pe Angela Merkel categoric cerând ca Grecia să fie exclusă din eurozonă. Ei bine, atunci a intervenit Franța, a intervenit președintele Hollande, a intervenit Donald Tusk și împreună au reușit, pe de o parte, să genereze o oarecare disponibilitate de dialog al lui Varoufakis, ca ministru de finanțe, și a premierului Tsipras al Greciei în acea dată, dar și acceptarea unei minime flexibilități din partea Germaniei. Până la urmă, Grecia n-a fost exclusă din zona euro, s-a găsit o formulă. Evident că la sfârșitul zilei, comunitatea internațională știa că Grecia a fost salvată de Germania. E bine, nu. Nu a fost. Dar asta este lumea. Ce să sau facem? A fost salvată după. Da. Bun, putem să aducem... Când Germania a acceptat baza aceasta, să taie datoriile Greciei. Pentru că Franța avea în Pacific o formulă partenerială cu Australia și India. Preexista. Aceasta nu era contrabalansată sau nu era... putea să coexiste cu formula de AUKUS, da. Faptul că preexista acest acord cu Australia și India, în care principala componentă era exact acest contract, sigur, poate ridica semne de întrebare și da, e o competiție, dar întrebarea este corectă. Competiția între aliați pe terțe spații, dacă o excludem, dacă introducem niște formule, una e formulele de comunicare, sunt de acord, probabil că la nivelul NATO se vor desfășura tocmai ca să nu ajungem în asemenea situații, dar dacă ar fi să utilizăm această formulă ca să nu intre în competiție aliații, păi atunci în Africa ce ar trebui să facem cu prezența supradimensionată a Franței în unele locuri, în altele unde Franța chiar ar dori ca alte state europene să fie prezente. Vezi Republica Centrafricană, unde au confruntări și Mali. Rusia. Și Mali. Vezi Mali mai nou, unde Rusia, după lovitura de stat, a marcat o ingerință. Da, undeva echilibrele trebuie să se facă. Dar, repet, și îmi păstrez poziția, cred că a fost o reacție supradimensionată a Franței, care a explodat, dacă vreți, dincolo de acceptabil această problemă de natură comercială. În loc să o discute, a trecut deja la retrageri de rechimări de ambasador pentru consultări și la antrenarea comisiei într-un război politic cu un aliat unde nu exista, am văzut și discursul doamnei von der Leyen. Să vedem explicații, să ne lămurim, să ne bun atunci de ce avem o ieșire publică și la nivelul președintelui Consiliului European și la nivelul înaltului reprezentant Borrell și la nivelul președintei Comisiei Europene. Mi se pare ceva cam mult și puțin împins cam departe și mai ales de neînțeles. De neînțeles pentru celelalte state, cel puțin statele din Europa Centrală și Des, nu înțeleg cum ar putea să vadă o asemenea situație și mai ales pentru public. Publicul, cetățenii, sigur n-au cum să înțeleagă de ce dintr-un contract care și ăla
mă rog, urmează să fie analizată în instanțe specializate. Să ajungi la rupturi de natură strategică. Păi, care e bugetul de încredere pe care îl comunici, care exista, dacă ai asemenea reacții? Totuși, trebuie să spunem că Franța este unul dintre puținii actorii europeni care are teritorii în Pacific. Deci, da. Franța este prezentă în Pacific și are interese și în Pacific. Acum depinde de anvergura pe care și-o dorește președintele Macron și dacă asta corespunde cu capacitățile Franței de a susține o asemenea dezvoltare. Sigur, și cu disponibilitățile. Adică nu sunt prea mare ambiții. De a fi consecvenți în anumite alianțe. Sunt convins, tot ce ține de contract economic, mai ales în industria de apărare, are, vrei, nu vrei, un reflex și în legătură cu poziționarea politică și strategică. Inclusiv noi am avut la un moment dat dificultăți în relația cu Franța datorită unor contracte din industria de apărare. Avem și acum. Păi avem și acum, pentru că corvetele sunt încă în litigiu, contractul e în litigiu, grup naval. Același naval grup care, uite, trebuia să precizăm, e legat și de povestea cu submarinele, care este un grup majoritar de stat. Da. Naval grup. Dar este unul dintre cele mai puternici construcții în industria navală militară. Incontestabil. Deci a conexa, într-adevăr, cum sunt absolut de acord cu Iulian, a conexa niște probleme din zona economică cu anumite așteptări din zona politică și strategică, mai ales între aliați, mi se pare o chestiune cât se poate de anormală. Așa, bineînțeles, dar noi suntem suficient de inteligenți aici la București, suficient de capabili, de exemplu, să nu conexăm niciun fel de incident economic în relația cu Franța, de faptul că Franța, la 4 candidaturi ale României, în 3 a votat împotrivă. Dar n-au nicio legătură, în mod evident. Sunt numai chestiuni care se întâmplă în viața internațională, asta este. Depinde de negocieri. Exact, și de calități, și de ce să mai vorbim. Bun. Deci, din acest punct de vedere, eu sper că nu va deveni o temă de apărare europeană, această temă comercială de apărare. Dar a devenit. Măcar în ceea ce înseamnă... S-a estompat. Da, măcar în ceea ce înseamnă decizia politică. După Trump, deci când a apărut Emmanuel Macron și a insistat, după criza cu Turcia, în care a spus că trebuie Europa să-și ia destinul în propriile mâini și că NATO nu mai funcționează, în moarte cerebrală. Deci reapare, adică poate pe moment să fie estompat, cum spuneți, o perioadă, dar văd că reapare cu orice ocazie, fie că este o ocazie folosită supradimensional, fie nu. Iată, tema reapare și Franța o pune pe masă. Haideți să facem această autonomie europeană sau o forță armată europeană. Tema autonomiei europene, Franța a încercat să o upgradeze și atunci când s-au structurat instituțiile europene. Au reușit însă să aducă până la nivelul unui director general, care este reprezentant al Franței, în comisariatul care se ocupă de finanțe al Uniunii Europene, această temă, pentru că treptat a plecat subiectul spre industria de apărare. Exact. Mai puțin... Și acum este o întrebare strategică, cred eu. Nu e oare mai bine pentru supraviețuirea Uniunii Europene când este supusă unor atacuri din afară și din interior care urmăresc direcții centrifuge, nu e mai bine pentru coeziunea ei și transformarea ei într-o putere globală să aibă și o forță strategică de natură militară? Domnul Chifu, domnul Cridiacu. Nu poate să aibă asemenea forță. Ideea de armată europeană rămâne o utopie. De ce? Există deja studii făcute. Dimensiunea investiției pentru a o seta, ceea ce investesc astăzi statele din afara Uniunii Europene în securitatea și apărarea europeană, este enormă. Nu și-o permite Uniunea Europeană. Iar vă aduc aminte că investițiile în pilonul militar sunt de 17 miliarde pe un exercițiu de 7 ani. Adică EDA-ul și ce mai avem acolo, cam atâta. Este pentru prima dată când avem un buget militar în bugetul Uniunii Europene. 17 miliarde e puțin, dar e față de zero. Față de nimic. Față de zero. În schimb,
Gândiți-vă că la această oră 80% din investiția în apărare europeană e asigurată de state din exteriorul Uniunii Europene. După da. Brexit. Statele Unite, Marea Britanie, Norvegia, Turcia, Canada și așa mai departe și așa mai departe. Și dacă și Statele Unite pivotează spre Asia... nucleară ca să joci un rol strategic global. Numai umbrela nucleară ca să o offsetez, ca să o completez, să o echilibrez. Ce investiții ar trebui să facă? Cum o faci? Înseamnă o creștere a capabilităților nucleare proprii a Uniunii Europene. Unde le amplasezi? Care state europene acceptă amplasarea și gestiunea? Franța fiind singurul stat care deține la această oră arma nucleară și cel mai probabil nici n-are cum să o transfere altcuiva care încălca tratatul de neproliferare. Deci suntem într-o situație în care este, încă o dată, repet, imposibil pe termen scurt și mediu, pe chestiuni de armată convențională, să faci un asemenea asalt, ar însemna investiții de 10-12 ani la un nivel absolut imposibil. Noi nu suntem, nu putem la nivelul Uniunii Europene, a statelor membre NATO din Europa, să investim mai a 2% din PIB. Și mă refer noi toți europenii, nu România în mod specific, că noi suntem și respectăm acest tip de angajament. Deci sunt pași lungi de făcut. În schimb, ideea autonomiei / suveranității strategice sunt două concepte care se amestecă, sunt neclare, de ce nu responsabilitate strategică, spunea cineva, că poate e mai relevantă. Una este consultarea la nivelul politic, alta. De ce ar trebui să mergem în direcția asta? Nu știu, vom vedea. Nu uitați că urmează un semestru de președinția Consiliului European, a Consiliului Uniunii Europene, de către Franța. De la care va discuta exact această prioritate în prim plan. Am văzut și o propunere a ministrului german pentru viitoarea ministerială a apărării, în care să lanseze din nou o discuție pe termeni, pe subiectul acesta de natură militară. Bun, e un presiune care va fi făcut, o presiune, însă trebuie spus foarte clar că, fiind vorba de o temă care divide în parte Uniunea Europeană, riscul de a împinge foarte mult în această direcție este riscul rupturii în Uniunea Europeană, pentru că trebuie spus foarte clar, statele din Europa Centrală și de Est consideră în continuare rolul foarte important, crucial, obligatoriu al Statelor Unite în Europa pentru securitatea europeană, pentru apărare. Ce facem totuși cu această idee? Uniunea Europeană este o forță extraordinară economică, este cea mai mare piață comună din lume, este un colos din acest punct de vedere, dar nu este o putere globală. Și mulți spun că ar trebui să se transforme, să joace un rol global, pentru că interesele în acest moment nu mai pot fi ținute ca și amenințările numai într-o anumită regiune. Poate să-ți vină tot felul de vectori din tot felul de părți și atunci e bine să-ți ai această anvergură pe măsura puterii Uniunii Europene. Poate noi nu suntem conștienți. Este primul actor economic al lumii. Peste China și peste Statele Unite. Este cel mai dorit partener comercial al oricărei țări din lume. Această organizație. Bun. Într-adevăr, întrebarea este foarte corectă. Din punct de vedere al coeziunii și solidarității interne, sigur, Uniunea Europeană va continua ca și organizație. Este clar. Din punct de vedere însă al afirmării și apărării standardelor și valorilor, e aici s-ar putea să existe dificultăți. Astăzi când vorbim, practic, indiferent de faptul că și-a asumat diverse mesaje politice, un anumit tip de politică comună de securitate și apărare nu se arată la orizont ca fiind un proiect solidar și coeziv, că tot vorbeam din această perspectivă. Adică în loc să adune, divizează. Exact. Doi. La un moment dat, în Alianța Nord-Atlantică a fost o discuție în ceea ce se numea în acel moment Smart Defense. Smart Defense, tot înăuntru Uniunii Europene, însemna așa, pe scurt, ca să simplificăm întreaga discuție, asumarea unei decizii politice care s-a luat de către Alianța Nord-Atlantică, ca state dintr-o regiune, incapabile, practic, să de unele singure baze naționale să reacționeze la riscuri, amenințările din afara Europei, a Uniunii Europene, de fapt, să își construiască armate comune.
Adică, dau un exemplu, evident, teoretic. Noi construiam forța navală împreună cu bulgarii, ungurii construiau forța aeriană. Da, aveam avioane care apărau și România și Bulgaria. Exact. Și... evaluările în ceea ce vește insecuritatea sunt cam aceleași. Practic, cam din aceleași direcții vin amenințările. Deci, nu e așa, pentru a crea o contrapondere și având un rol de descurajare, statele dintr-o anumită regiune să își facă o armată proprie care, în caz de Doamne ferește, să se activeze. Nu a funcționat decizia politică, deși s-a luat. De ce? Pentru că industriile de apărare din diverse state aveau cu totul alte strategii decât construcțiile de securitate națională din statele membre ale Uniunii Europene. Și atunci s-a abandonat subiectul. Deși din punct de vedere al costurilor era mult mai bine. Era mult mai bine pentru toți. Cheltuiau toți să cumpere și tancuri și avioane și rachete. Exact. Și... în al doilea rând, este întrebată permanent Uniunea Europeană care este răspunsul la situațiile de criză și conflict din jurul frontierelor sale. Foarte aproape. Unul din argumentele lui Emmanuel Macron, care mi se pare viabil, a fost acesta. Trebuie să ne ocupăm de crizele apropiate noi, înainte să vină americanii să o facem. Africa de Nord, nu? Exact. Dar, ca de obicei, în politica mare internațională, diavolul e în detalii. Pentru că, de exemplu, putem avea, sau putem să ne gândim la o politică comună în legătură cu China în Uniunea Europeană. Greu, dificil. Cel mai mare exportator din Uniunea Europeană este Germania spre China. Dar în egală măsură, Franța și China cooperează cumva în centrul Africii? Deci, din această perspectivă, repet, pare să că europenii nu au acel tip de adeziune la implementarea în principiilor cum au disponibilitatea în a le agrea. Pentru că una este o reuniune internațională în care ne punem de acord, de exemplu, că trebuie să facem poliție aeriană la Marea Neagră și să sprijinim pe români din acest punct de vedere. O convenim, suntem îmbrăcați toți în costume cu cravată și ne uităm cât mai e până prindem avionul să ne întoarcem fiecare în capitalele sale. Dar cine vine de luni? Pentru că operaționalizarea unei decizii politice înseamnă costuri, înseamnă implicare, înseamnă forță militară, înseamnă bani. Decizia politică, bineînțeles, se ia prin consens instantaneu. Dar când ne uităm la Cogălnicianu, vedem, într-adevăr, avioane americane, vedem avioane britanice, canadiene. Exact cum spunea Iulian, 80% din banii din NATO sunt aduși de state din afara UE. Deci, genul acesta, sigur, îl putem, l-am criticat pe Trump, că era atât de categoric și brutal, vorbind de cei 2% din PIB. Sigur, înțelegem nuanțele Germaniei care spune, dincolo de 2%, noi cheltuim pe multe alte investiții în sprijinul NATO, inclusiv comandamentele americane. Dar, până la urmă, un anume tip de consens, explicație, în afara celui că noi convenim că nu putem conveni, după părerea ar fi necesar, ar fi un pas foarte, foarte important în creșterea coeziunii înăuntru Uniunii Europene. Revenind la Uniunea Europeană și la alegeri, este un moment pe care președintele Macron îl dorește să-l folosească pentru a deveni și mai proeminent, pentru că este normal, este proeminent, este Franța, dar a deveni și mai proeminent ca leadership european, ținând cont că Angela Merkel iese din competiția, din leadership-ul european, părăsește fotoliul de cancelar de la Berlin. Iată, vor fi alegeri duminică în Germania, alegeri parlamentare. Este un moment pentru Macron în care încearcă să preia, să spunem, rolul de lider european? Domnul Chif. Iar dacă și-ar dori un asemenea lucru, trebuie și cred că preocuparea sa principală este votantul francez intern. După ce se va fi reales, sigur, și în funcție de cine va fi partenerul german, cel mai probabil Armin Laschet, vom vedea care va fi așezarea. Însă, în momentul de față, problema principală este alegerile din Franța. Și pentru că am vorbit până acum la acest nivel, ar trebui marcate două lucruri. În primul rând, Uniunea Europeană este actor global, dar pe alte componente de putere, nu pe cele clasice, tradiționale, geopolitice, militare. Este decât la nivelul statelor. Pe Uniunea Europeană are două puteri majore care pot fi oricând exploatate la nivel global. Unul este puterea normativă și vedeți cam ce forță reprezintă, uitați-vă la Brexit.
A doua componentă foarte importantă este capacitatea de a face consens cu foarte mulți membri. Deci, capacitatea de negociere. Acestea sunt puterile specifice Uniunii Europene. În rest, pe zona militară, de intelligence și așa mai departe, contează statele. Și de aceea avem NATO, că avem un cadru în care statele se manifestă în mod direct pe această dimensiune. A doua observație pe care vreau să o fac, apropo de ce ar putea Franța să solicite, ar putea să solicite, de exemplu, pe piața internă, un vot ca importurile de armamente să vină din exterior în măsura în care nu sunt produse piața internă. Firește că ar fi o aberație, ar fi o... Nu cred că ar putea să funcționeze. Armamentele, nu știu cum va ieși la vot. E vot cu dublă majoritate. E pe piață internă. Ar putea să intervină, nu știu, Israelul, Statele Unite, Marea Britanie din nou și așa mai departe, să nu mai intre în asemenea consensuri, deși vorbim în cadrul Agenției Europene de Parteneriate, care să fie incluse și Marea Britanie, Statele Unite, există deja o temă de această factură, deci să fie cumva metabolizate în interior. Și aceasta este un element. Deci trebuie să ținem cont de ceea ce poate face, de ceea ce este Uniunea Europeană și ceea ce nu este, și lucrurile acestea sunt cunoscute. Pentru Germania, da, urmează alegeri în Germania, sunt cele mai importante alegeri, 16 ani de Angela Merkel. Angela Merkel pleacă în fanfar, salutată, aplaudată în plen. Cine vine? Situația este complexă, este pe muchie, că ceilalți lideri ai partidelor cele mai importante, SPD, Olaf Scholz, care se anunța a fi virtual candidat, a trecut în sondaje pentru prima oară deasupra CDU-CSU, și verzii susțin că CDU-CSU ar trebui să meargă în opoziție, deci un pic spre opoziție. Varianta cea mai stabilă de alianță, indiferent cum se așează lucrurile, este tot cea de mare coaliție, că CDU este la timonă cu cancelarul Armin Laschet, că e vorba de Olaf Scholz, care este la timonă, ar fi cealaltă variantă, pentru că și pentru creștin-democrații o alianță cu verzii ar fi o noutate și există multe reticențe, și pentru stânga, pentru social-democrați, o alianță cu Die Linke și cu verzii ar fi de asemenea foarte complicat de gestionat, o alianță de stânga. Deci preponderența ar fi din nou spre o variantă de alianță de mare coaliție, pentru că e vorba în continuare tot de numai două partide. S-ar putea să fim în premieră în Germania cu o coaliție de trei partide posibile și negocierile vor fi și mai dificile, 3-4 luni, cam așa va dura după alegerile. Da, mai durează și sunt toate combinațiile posibile, mai ales că cei doi principale actori, social-democrații, creștin-democrații, sunt practic la câteva procente, nu e o mare diferență între ei, dar într-adevăr social-democrații sunt în fruntea sondajelor de opinie cu 3-4%. O ultimă întrebare ca o lecție, iată, pe care Germania ne-o dă, și iată când are alegeri extrem de importante după epoca Merkel, o epocă de stabilitate, de prosperitate pentru Germania și pentru Europa, pentru că prosperitatea Germaniei înseamnă și prosperitatea europeană, sunt strâns legate una de alta. Rămâne un gol pe câtul că se retrage o mare personalitate și ce vine parcă nu reușește, mai ales din partea creștin-democraților, să acopere personalitatea care pleacă. Dar ideea este următoarea, ceea ce poate pentru mulți români ar fi șocați să uite mai atent. Guvernul de acum al Germaniei este între cei doi mari competitori. Iar candidatul social-democrat Scholz este ministru de finanțe și vicecancelar. Este vicecancelarul doamnei Merkel, al doilea. Și cu toate astea, deși sunt alegeri cruciale, deși sunt timp, deci sunt candidații în guvern împreună, nu e niciun fel de criză politică în Germania. La noi, pentru niște alegeri de partid, s-a prăbușit o guvernare.
Și acolo nu există nicio problemă în a guverna mai departe cu Olaf Scholz în vicecancelar, cu Armin Laschet, candidatul lui al doamnei Merkel, mergând în alegeri cu ceilalți. Deci aici este uluitor cum se poate, uite, să ai o asemenea construcție și să ai și alegeri și la noi, pentru niște alegeri de partid, să dărâm o guvernare și o stabilitate guvernamentală. Mai mult decât atât, vestită această disociere pentru interesul Germaniei și al Europei, cum clasa politică din această țară știe să disocieze. Să mai dau două exemple foarte rapid. Unul, când doamna Merkel a candidat pentru acest ultim mandat de cancelar, pe val de creștere era alternativa pentru Germania. A creat o emoție extraordinară acest lucru, a intrat în Bundestag alternativa pentru Germania, dar foarte interesant, pentru candidatura de cancelar, șefa partidului pe val, dar cu o anumită tip de ștampilă extremistă, s-a retras paradoxal din campanie, rămânând în campanie numai candidații de la cele două partide tradiționale, care după campanie, așa cum au făcut din 2005 până astăzi, după ce s-au luptat politic între ei, au reușit să stea la masă, am văzut și eu programul lor de guvernare SPD-CDU-CSU de 121 de pagini, prin care s-au pus de acord în ceea ce privește țintele și încotro merge Germania. Deci, o diferență față de ce se întâmplă la noi, că am văzut diversi, mai nu suntem colonie. Păi, mă iertați, cine se vulnerabilizează? Cine ștaie singur craca de sub picioare și, bineînțeles, poate fi, slavă Domnului că nu e, poate fi pescuit de oricine. Ori din acest punct de vedere, ceea ce se întâmplă acum într-adevăr este un moment extrem de complicat, extrem de cu rezonanță, și vom putea discuta pe larg de aceste aspecte după duminică. Sigur, va mai continua, pentru că alegerea unui cancelar presupune cam până la sfârșitul anului conturarea și unei forme de guvernare, dar trebuie cel puțin, dacă cineva vrea să privească, să învățăm din acest gen de atitudine. Ce ține de interes național, și acolo e vorba și de interes european, este un aspect. Ce ține de lupta politică se poate gestiona separat. Domnul Chifu, dacă aveți ceva de voiam să... Am văzut că vrea să interveniți. E o chestiune de cultură politică. De ce la ei se poate, la noi nu se poate? Minuțiozitatea negocierii, se negociază odată, e adevărat, nu sunt 10 zile pentru formarea guvernului. În Germania durează vreo 4 luni formarea coaliției și negocierea acelui program de guvernare. Și ele sunt negociate atât de strict încât nu ai spațiu de mișcare. Pe de altă parte, trebuie să îl susțin pe Cristi Diaconescu aici și, mă rog, noi gândim la fel în multe privințe, e ideea de a scoate politicul din guvernare. Guvernarea înseamnă administrarea țării, înseamnă reprezentarea țării, înseamnă și nu înseamnă bătălie politică, pentru că dacă aducem bătăliile politice în guvern, iată ce se întâmplă. Bătăliile politice se dau în Parlament, pentru legi, pentru majorități, în coaliție, dacă acolo urmează să se pună de acord partidele pe diferitele teme și direcții, după care guvernul aplică, dar în guvern nu trebuie să existe. Și noastră știți foarte bine care este poziția mea în legătură cu acest moment. De ceva vreme, din cauza rupturii dintre leadership-ul politic și elita profesională și elita naturală a societății, în momentul de față nu văd ca soluție decât ruptura dintre politic și guvernare. Ceea ce e greu de crezut în România, că se va ajunge la soluții deasupra intereselor foarte specifice de partid sau personale sau chiar sau de grup. Mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Duminică alegeri în Germania, extrem de importante. Le vom urmări, le vom discuta aici, ca de obicei, pentru că aici discutăm toate evenimentele care influențează viața pe termen noastră a tuturor, pe termen mai scurt, dar chiar mai lung, sau chiar marile modificări istorice, geopolitice la care asistăm într-o lume din ce în ce mai trepidantă, dar și mai confuză. De aceea este nevoie să citim, să ascultăm, să dezbatem și nu în ultimul rând să rămânem alături de istoria.
Toate cele bune, la revedere, pe curând.